Țineam telefonul spart al soțului meu în mâini, căutând numărul poliției noastre de asigurare, când ceva pe ecran mi-a înghețat tot corpul. Ne întorceam acasă de la cină, nimic special, doar una din acele serii în care niciunuia dintre noi nu-i venea să gătească. El conducea, eu priveam pe geam cum se derulau felinarele, simțind acea liniște aparte pe care o simți doar lângă cineva cu care ți-ai construit o viață întreagă. Și atunci niște faruri au intrat prea repede și prea aproape pe banda noastră, iar imediat după aceea a urmat un sunet pe care nici acum nu-l pot descrie complet. Metal îndoindu-se peste metal, geam spart peste tot, corpul meu izbit înainte de centura de siguranță atât de tare încât pentru o clipă n-am putut respira. Amândoi eram bine. Zguduiți, plini de vânătăi, dar bine. Și celălalt șofer a scăpat nevătămat. Iar după ce paramedicii au confirmat că nimeni nu are nevoie de spital, mintea mea a trecut în acel mod straniu, practic, în care intri după ceva înspăimântător, modul în care funcționezi fără să simți încă nimic cu adevărat. Aveam nevoie de datele asigurării pentru raportul poliției. Telefonul soțului meu se crăpase complet de-a curmezișul ecranului. Al meu era mort undeva sub scaun. Așa că am stat împreună pe bordură cât timp polițiștii terminau formalitățile, iar el mi-a întins telefonul spart pentru că îi tremurau prea tare mâinile ca să scrie ceva. Îmi amintesc cât de ciudat mi s-a părut, cât de normal. Amândoi aplecați deasupra unui ecran crăpat în mijlocul acelui haos, o echipă bine rodată, așa cum fusese mereu. Am atins cu grijă geamul spart, căutând iconița potrivită, și atunci a alunecat o notificare din partea de sus. Doar o previzualizare. Doar câteva cuvinte, vizibile poate 2 secunde. Un nume pe care nu-l recunoșteam. O propoziție care n-avea ce căuta într-o căsnicie. N-am spus nimic. Am continuat să caut aplicația de asigurări, pentru că o parte încăpățânată din mine refuza să lase aceste 2 lucruri să existe în același moment. Refuza să creadă că e real în timp ce un polițist stătea deasupra noastră cu carnețelul lui. Am găsit aplicația. Am citit numărul poliției cu voce tare, cu o voce calmă care nu aparținea persoanei care țipa în capul meu. Și chiar în timp ce citeam acele cifre cu voce tare, mi-a revenit o amintire, neinvitată. O seară cu 3 luni în urmă când venise târziu de la sală mirosind a un parfum care nu era al meu, iar eu îl întrebasem în bucătărie, pe jumătate în glumă, iar el râsese atât de ușor, atât de faiersc, încât mă simțisem chiar jenată că adusesem vorba. Îmi amintesc cum am scuzat față de el în seara aceea pentru că fusesem atât de suspicioasă. Îmi amintesc cum m-a îmbrățișat și mi-a spus că n-am de ce să-mi fac griji. Stând pe bordura aceea, cu telefonul lui spart în mână, toată amintirea aceea s-a rearanjat în fața mea, transformându-se în ceva ce nu mai puteam nevedea. Am ajuns acasă în seara aceea, vânătăi și epuizați, și am făcut ceai pentru că asta faci când mâinile îți tremură încă de la ceva ce tocmai ai supraviețuit. M-am așezat în fața lui la masa din bucătărie și n-am spus niciun cuvânt despre ce văzusem. Mi-am spus că am citit greșit. Mi-am spus că crăpătura din ecran distorsionase cuvintele. Am stat lângă el în noaptea aceea, în întuneric, și tot corpul meu se simțea de parcă vibra pe o frecvență pe care doar eu o puteam auzi. Gândurile îmi tot învârteau numele acela și n-am adormit nici măcar un minut. A doua zi dimineață, în timp ce el făcea duș, am luat din nou telefonul acela. Mâinile nu doar îmi tremurau atât de tare încât telefonul aproape mi-a scăpat de 2 ori înainte să reușesc măcar să-l deblochez. Nu știam codul, nu avusesem nevoie de el niciodată în 6 ani de căsnicie, dar mesajul era tot acolo, pe ecranul de blocare, neatins. L-am citit odată, iar stomacul mi s-a strâns atât de violent încât a trebuit să mă apuc de marginea chiuvetei. L-am citit a 2-a oară, iar vederea mi s-a încețoșat pe la margini, respirația mi s-a făcut scurtă și rapidă, de parcă aerul din baie se subțiase brusc. L-am citit a 3-a oară, așezată greu pe capacul închis al toaletei pentru că picioarele pur și simplu nu mă mai țineau, și undeva în baia aceea, cu dușul încă curgând în spatele ușii, am înțeles că versiunea vieții mele în care crezusem chiar în dimineața aceea nu mai exista. Am rămas acolo mult timp după ce dușul s-a oprit, uitându-mă fix la Gresie, căutând disperată vreo variantă acestei situații care să nu se termine cu totul prăbușindu-se. M-am gândit la sora mea, la câteva state distanță, care nu-l plăcuse niciodată de la prima cină pe care o luaserăm împreună, care îmi spusese odată ceva, cu bâlândețe, despre un presentiment pe care nu-l putea numi. M-am gândit să o sun chiar atunci, telefonul încă în mână, doar ca să aud o voce care nu era a lui. Dar nu era timp.
Îl auzeam fredonând ceva în timp ce ajungea la un prosop, complet inconștient că întreaga lui viață avea să se schimbe în următoarele minute, iar o parte din mine trebuia să treacă prin asta singură, înainte să las orice altă voce să intre. Mesajul era de la un nume pe care nu l-auzisem niciodată în 6 ani de căsnicie și spunea ceva scurt. Tot atunci, joi. Deja mi-e dor de tine. Trimis cu o seară înainte, în timp ce stăteam în mașina aceea distrusă pe marginea drumului, așteptând poliția. Mâinile nu mi se opreau din tremurat în timp ce derulam în sus, iar ce-am găsit nu era un singur mesaj, erau luni întregi de ele, poate mai mult, confirmării de hotel. O poză pe care am închis-o atât de repede încât mi-a alunecat degetul mare și a trebuit să deschid aplicația din nou doar ca să mă asigur că văzusem cu adevărat ce credeam că văzusem. M-am așezat apoi pe marginea patului, strângând telefonul atât de tare încât mi s-au albit încheieturile, pieptul ridicându-mi se și coborând de parcă tocmai alergasem un sprint, și n-am putut opri lacrimile care cădeau repede și tăcute pe ecranul crăpat din poală. Am auzit apa oprindu-se. Mi-am șters fața tare cu ambele mâini. Am pus telefonul înapoi exact unde îl găsisem și am stat acolo tremurând, așteptând, inima bătându-mi atât de tare în piept încât credeam că o va auzi în clipa în care va intra. A ieșit în prosop, vorbind încă despre dosarul de asigurare, complet inconștient că ultimele 20 de minute rearanjaseră tot ce credeam că știu despre ultimii 6 ani. L-am lăsat să vorbească. Vocea mea, când în sfârșit a ieșit, nu suna deloc ca mea. Cine e Larisa, i-am spus, și am privit toată fața prăbușindu-se, panica rearanjându-i trăsăturile înainte să apuce măcar să deschidă gura. Nu-i nimeni, e cineva de la sală, i-a spus el, iar vocea-i s-a frânt pe cuvântul sală. Am citit mesajele, i-am spus, cu mâinile încă tremurându-mi în poală. Nu le căutam. Căutam numărul poliței, pentru că tu mi-ai cerut, pentru că îți tremurau prea tare mâinile ca să scrii singur, și în timp ce încercam să te ajut, mesajul ei a apărut pe ecranul tău. S-a așezat încet pe marginea patului, apa picurându-i pe covor, și n-a mai negat după aceea. A început să vorbească repede, așa cum fac oamenii când încearcă să construiască un zid din cuvinte înainte să se prăbușească tot acoperișul peste ei. A spus că a început mic. A spus că la început n-a însemnat nimic. A spus că fusese greu între noi de o vreme și nu știa cum să spună asta cu voce tare, așa că își găsise alt loc să o spună. I-a rostit numele din nou, mai încet de data asta, ca și cum asta ar fi putut atenua ce-mi făcuse, iar ceva în pieptul meu s-a strâns și mai tare, pentru că până și acum, în momentul acela, își alegea cuvintele ca să se protejeze pe el, nu ca să ajungă la mine. De cât timp, i-am întrebat, vocea frângându-mi-se la al doilea cuvânt. 8 luni, i-a spus el, iar ceva în mine care se ținuse doar prin instinct pur a cedat complet. Mâinile mi-au zburat la gură și pentru o clipă n-am putut respira deloc, n-am putut vorbi, am putut doar să stau acolo tremurând în timp ce 8 luni se rearanjau în fiecare mică distanță pe care o simțisem între noi și nu știusem niciodată să o numesc. Fiecare seară târzie la birou, fiecare telefon lăsat cu ecranul în jos pe blat, fiecare dată când îmi spusesem că mi-o imaginez. N-am țipat, deși o parte din mine ar fi vrut. M-am ridicat, pe picioare care abia mă mai țineau. Am mers la dulap și am dat jos valiza de pe raftul de sus, aceeași pe care o folosiserăm în luna de miere. Mâinile îmi tremurau atât de tare încât abia reușeam să trag fermoarul, lacrimile încețoșându-mi totul în față în timp ce aruncam lucruri înăuntru fără nicio ordine. Ce faci?" i-a spus el, stând în ușă, prosopul încă în jurul șoldurilor. Plec, i-am spus, și deși tot corpul îmi tremura, vocea mi-a ieșit mai fermă decât mă așteptam. Putem vorbi despre asta. Tocmai am avut un accident. Nu gândești clar acum. Gândesc mai clar decât am gândit de luni de zile, i-am spus, ștergându-mi fața cu dosul palmei, închizând fermoarul valizei. Accidentul n-a stricat nimic între noi. Tu ai făcut asta cu mult înainte de aseară. Accidentul s-a întâmplat doar să fie motivul pentru care țineam telefonul în mână când în sfârșit te-a ajuns din urmă. Am dus valiza singură pe scări, trecând pe lângă masa din bucătărie unde băuserăm ceai cu doar câteva ore înainte, trecând pe lângă poza noastră de nuntă atârnată exact acolo unde stătuse de 6 ani, și nu m-am uitat înapoi nicio clipă, deși mâinile îmi tremurau încă pe mâner. M-a urmat până la ușa din față, spunându-mi numele într-una, rugându-mă să aștept. Am deschis ușa, am pus valiza pe verandă și m-am întors să-l privesc o ultimă dată, ochii încă umezi, vocea în sfârșit fermă. Mulțumesc că mi-ai dat telefonul tău aseară, i-am spus.
N-aș fi aflat niciodată altfel. Și o parte din mine trebuia să știe asta înainte să mai irosesc încă un an pe chestia asta. Apoi am luat valiza, am mers la mașină și m-am așezat o clipă la volan înainte să pornesc motorul, tot corpul cedând în sfârșit, plânsul izbucnind din mine în liniștea acelui scaun din față, mai puternic decât îmi permisesem vreodată să simt în fața lui. Mâinile mi-au tremurat din nou în timp ce căutam numărul surorii mele în contacte, iar când a răspuns, vocea ei încă grea de somn. Pentru o clipă n-am putut scoate niciun cuvânt, doar respirație și paraziți, și sunetul propriului meu plâns umplând linia. Hei, ce s-a întâmplat?" i-a spus ea, brusc complet trează, vocea scuțindu-i-se de îngrijorare. Ești rănită. E de la accident. Suntem bine, i-am reușit să spun. Accidentul e în regulă. E vorba de el, am aflat despre el. N-a întrebat ce vreau să spun. N-a fost nevoie. A urmat o pauză, destul de lungă cât să o aud ridicându-se în pat la celălalt capăt al liniei, și apoi a spus singurul lucru de care aveam nevoie în momentul acela. Vino aici, acum. Las lumina de pe veranda aprinsă. Bine, i-am spus, vocea frângându-mi-se pe acel cuvânt mic. O să fie bine, i-a spus ea, vocea fermă și sigură în ciuda paraziților. Îți promit că o să fie bine. Conduc cu grijă și sună-mă imediat ce ajungi pe șosea. Și auzind-o rostindu-mi numele înapoi, fermă și caldă și complet sigură, a fost de ajuns ca să bag mașina în viteză și, în sfârșit, să plec de la casa pe care o cumpăraserăm împreună, fără nicio privire înapoi în oglinda retrovizoare.